Recunoașterea faptului că din când în când mai greșim este o provocare cu care se confruntă majoritatea dintre noi, însă a greși este o parte esențială a dezvoltării personale și a formării de relații sănătoase. În centrul acestei lupte se află un concept cunoscut sub numele de disonanță cognitivă, adică disconfortul mental care apare atunci când avem două convingeri contradictorii sau când acțiunile noastre nu se aliniază cu percepția noastră de sine. Pentru a înțelege de ce este atât de greu să recunoaștem că am greșit, trebuie să explorăm factorii psihologici și sociali care contribuie la această reticență, precum și strategiile practice de depășire a acesteia. Dar de ce este atât de dificil să recunoaștem că am greșit? Unul dintre principalele motive pentru care admiterea unei greșeli este atât de dificilă este că ne amenință stima de sine și sentimentul de identitate. Atunci când recunoaștem că am greșit, ne putem simți ca un atac la adresa competenței sau caracterului nostru. Acest răspuns este adânc înrădăcinat în instinctele noastre de supraviețuire, deoarece oamenii sunt programați pentru a menține o imagine de sine pozitivă, ca modalitate de a păstra statutul social și bunăstarea psihologică. Disonanța cognitivă joacă un rol major în acest proces. Imaginați-vă că vă considerați o persoană corectă și grijulie, dar în timpul unei dispute aprinse, vă dați seama că ați făcut o presupunere incorrectă. Admiterea faptului că ați greșit ar însemna reconcilierea decalajului dintre propria imagine de sine ca persoană rezonabilă și realitatea acțiunii dumneavoastră greșite. Acest conflict intern declanșează disonanța cognitivă, pe care creierul încearcă să o rezolve rapid pentru a minimiza disconfortul. Din păcate, acest lucru duce adesea la reacții defensive, cum ar fi nerecunoașterea greșelii sau transferarea vinei. Acum să vorbim puțin și despre impactul comportamental al evitării asumării răspunderii. Tendința de a evita să recunoaștem că am greșit se poate manifesta în diverse moduri. Unele persoane își apără poziția inițială, devenind mai rigide în convingerile lor, chiar și atunci când dovezile sugerează contrariul. Alții pot devia de la responsabilitate, dând vina pe factori externi sau pe alte persoane. Acest tip de comportament poate eroda încrederea în relații, deoarece semnalează o lipsă de dorință de angajament onest sau de asumare a responsabilității. La locul de muncă, de exemplu, un șef care nu poate recunoaște greșelile poate crea o cultură în care angajații se simt presați să facă la fel. Acest lucru nu numai că sufocă inovația, dar generează și un mediu toxic în care teama de eșec este mai mare decât urmărirea progresului colectiv. La nivel personal, refuzul de a recunoaște când greșim poate duce la erori repetate și la ratarea oportunităților de învățare și creștere. În timp, acest comportament devine o barieră în calea îmbunătățirii personale și ne poate limita potențialul. Incapacitatea de a recunoaște greșelile afectează și procesul decizional. Atunci când suntem incapabili să acceptăm că am greșit, putem deveni mai reticenți la schimbare, chiar și atunci când este clar că drumul nostru actual nu este bun. Acest fenomen, cunoscut sub numele de escaladarea angajamentului, poate duce la o investiție continuă în decizii proaste, ceea ce conduce la rezultate negative și mai mari. Recunoscând și abordând cauzele fundamentale ale acestui comportament, putem învăța să ne eliberăm de aceste cicluri. Din fericire, există diverse strategii care ne învață cum să ne acceptăm greșelile. Depășirea fricii de a recunoaște greșelile necesită un efort conștient și dezvoltarea anumitor obiceiuri. Iată câteva strategii care vă pot ajuta. Cultivarea conștiinței de sine. Primul pas spre a recunoaște când greșim este să recunoaștem disconfortul care vine odată cu disonanța cognitivă. Conștientizarea de sine presupune să fim atenți la gândurile și sentimentele noastre atunci când ne confruntăm cu posibilitatea de a greși. Dacă vă surprindeți justificând o acțiune sau dând vina pe altcineva, faceți o pauză și evaluați de ce faceți asta. Încercați să vă protejați stima de sine, înțelegerea rădăcinii acestui răspuns vă poate ajuta să treceți peste rezistența inițială. Pentru a vă dezvolta conștiința de sine, luați în considerare să vă notați în jurnal gândurile și reacțiile după o ceartă sau o conversație dificilă. Reflectați asupra momentelor în care v-ați simțit defensiv și analizați factorii declanșatori din spatele acelor emoții. Această practică vă poate ajuta să identificați tipare în comportamentul dumneavoastră și să vă construiți inteligența emoțională necesară pentru a recunoaște mai ușor greșelile. Practicarea gândirii deschise sau a fi deschis la minte. O parte esențială a dezvoltării personale este acceptarea faptului că perspectivele noastre nu sunt întotdeauna corecte. A fi deschis la minte înseamnă a fi dispuși să luăm în considerare alte puncte de vedere și să recunoaștem că este posibil să nu avem toate răspunsurile.
Această abordare favorizează un mediu în care admiterea greșelilor este mai puțin despre eșec și mai mult despre învățare. Relaționând cu persoane care ne contestă convingerile și fiind receptivi la informații noi, ne poate fi mai ușor să admitem când greșim. A fi deschis la minte presupune de asemenea să îmbrățișăm curiozitatea. Puneți-vă întrebări atunci când vă confruntați cu o opinie contradictorie, dacă mă înșel sau ce pot învăța din această perspectivă. Abordând conversațiile cu o dorință reală de a înțelege, mai degrabă decât de a-ți apăra poziția, creezi spațiu pentru creștere și dialog productiv. Această schimbare de mentalitate poate transforma greșelile din amenințări în oportunități de învățare. Adoptarea unui comportament umil. Umilința este o trăsătură esențială atunci când vine vorba de admiterea greșelilor. Înseamnă înțelegerea faptului că toată lumea face greșeli și că a greși nu ne diminuează valoarea. De fapt, umilința ne poate da putere. Atunci când ne recunoaștem neajunsurile, dăm dovadă de forță și rezistență. Prin normalizarea ideii că greșelile sunt oportunități de creștere, ne putem schimba mentalitatea de la frică la acceptare. Umilința favorizează de asemenea legături mai profunde cu ceilalți. Atunci când oamenii văd că vă puteți recunoaște erorile fără a le lăsa să vă definească, este mai probabil să aibă încredere în dumneavoastră și să vă respecte. Acest lucru poate duce la interacțiuni mai semnificative și la un mediu de susținere în care vulnerabilitatea este apreciată. Căutarea unui feedback constructiv. Feedback-ul constructiv din partea altora poate fi neprețuit în recunoașterea punctelor slabe. Adesea, este posibil să nu vedem clar propriile noastre greșeli, dar o perspectivă exterioară poate pune în lumină domenii pe care ar trebui să le reevaluăm. Atunci când cineva oferă feedback, ascultați cu o minte deschisă și rezistați impulsului de a deveni defensivi. În schimb, priviți feedback-ul mai degrabă ca pe un instrument de îmbunătățire decât ca pe o critică. De asemenea, solicitarea activă de feedback semnalează celorlalți că puneți mai mult preț pe dezvoltare decât pe a avea dreptate. Acest lucru nu numai că vă consolidează relațiile, dar creează și o atmosferă în care ceilalți se simt în siguranță să își recunoască propriile greșeli. Reformularea greșelilor ca oportunități de învățare. Una dintre cele mai puternice modalități de a depăși teama de a recunoaște greșelile este de a schimba modul în care le percepem. În loc să vedeți o greșeală ca pe un eșec, încercați să o vedeți ca pe o șansă de a învăța ceva nou. Această schimbare de mentalitate poate ajuta la reducerea greutății emoționale legate de greșeală și face mai ușor să o acceptați și să mergeți mai departe. Întrebați-vă, ce pot învăța din această situație? Sau cum mă poate ajuta această experiență să mă dezvolt? Reîncadrând greșelile drept lecții valoroase, ne dezvoltăm reziliența și adaptabilitatea, care sunt trăsături esențiale pentru succesul pe termen lung. Acum haideți să vedem împreună care sunt beneficiile de a recunoaște când greșim. Capacitatea de a recunoaște când greșim poate aduce beneficii personale și relaționale semnificative. În primul rând, aceasta promovează dezvoltarea personală, permițându-ne să învățăm din experiențele noastre și să luăm decizii mai bune în viitor. De asemenea, ne sporește credibilitatea și încrederea. Este mai probabil ca oamenii să respecte o persoană care își poate recunoaște greșelile și își poate asuma responsabilitatea. În relații, admiterea greșelilor favorizează comunicarea deschisă și respectul reciproc. Aceasta arată că prețuim relația mai mult decât ego-ul nostru. Acest lucru poate consolida legăturile și poate deschide calea către conexiuni mai profunde și mai autentice. În plus, acceptarea imperfecțiunilor noastre ne ajută să devenim mai empatici și mai înțelegători față de greșelile altora, creând o buclă de feedback pozitiv de empatie și sprijin. În cele din urmă, admiterea faptului că am greșit duce la o viață mai autentică. Atunci când ne acceptăm greșelile, ne eliberăm de presiunea de a fi perfecți și ne permitem să creștem în moduri mai semnificative. Această autenticitate nu este doar eliberatoare, ci ne îmbogățește și interacțiunile și experiențele, făcând ca viața noastră să fie mai împlinită. Să recunoaștem când greșim nu este ușor, dar este o parte esențială a formării unui individ matur și echilibrat. Prin cultivarea conștiinței de sine, practicarea unei minți deschise, adoptarea umilinței, solicitarea de feedback și reformularea greșelilor ca oportunități de învățare, ne putem elibera de lanțurile defensivei și ale fricii. Rezultatul? Relații mai puternice, un simț mai profund al sinelui și o viață autentică în care creșterea este acceptată, iar greșelile sunt doar niște trepte pe calea către succes.
Dacă v-a plăcut acest videoclip, acordați-i un like și distribuiți-l prietenilor dumneavoastră pentru ca noi să putem să le realizăm în continuare. Pentru mai multe videoclipuri ca acesta, apăsați butonul de abonare și nu uitați să faceți click pe clopoțelul de notificare, astfel încât să fiți anunțat de următoarea noastră postare. De asemenea, pentru a afla mai multe despre multe alte subiecte interesante, nu uitați să vizionați și celelalte videoclipuri ale noastre. Vă mulțumim pentru atenție!